doar ce am reușit să-l iau pentru o probă de condus. Deoarece am făcut, mai devreme am avut proba de condus cu acel Q4, care a fost un succes, doar că am probleme cu GoPro-ul ăsta, se încălzește prea tare. Normal, eu filmam în 4K 60 de cadre pe secundă, acum l-am dat la 30 și chiar și așa se încinge foarte tare, după care se blochează. În mare parte se închide, dar când s-a blocat deja poți să-ți dai seama. Cel mai bine că se închide, se și atenționează, face un bip-bip-bip, dar dacă nu zice nimic s-a blocat, deci nu se salvează nimic pe... Nu se salvează nimic pe cart. Așa, și cum spuneam, cu mașinuța și asta doar ce am luat-o și mi se pare fenomenală. Are și un zgomot așa, evacuarea, chiar și motorul. Într-adevăr, doar ce am luat-o, aveam GoPro-ul acasă, am venit cu ea, am dat puțină talpă și ce am observat o chestie în curbă, am luat o curbă chiar când am ieșit de pe autostradă. Să zic, X-Drive-ul cred că nici nu era activat. Cel puțin așa am sesizat eu. A plecat întâi puțin de spate, după care am mai tras o dată de volan și atunci am simțit că e mai stabilă decât prima dată când am tras dreapta de volan. Deci, nu știu, cumva îl activează, nu instant, cum e la Haldex, cel puțin pe la grupul VAG. Acolo e milisecunde, nu știu cât, imediat sesizează și se activează. În schimb, aici durează până se activează X-Drive-ul. Cel puțin eu așa cred. Nu știu, cei care știți, lăsați un comentariu și lămuriți-mă cumva. Cineva îmi spusese într-un comentariu că n-am nicio treabă cu mașinile. În mare parte are dreptate, să zic 50%. Învăț, îmi place lucrul ăsta, de aceea fac treaba asta cu mașinile. Îmi place, încerc să performez cumva să... Da, bine că te-ai băgat. Ce nu-mi place frâna, parcă are cursa prea lungă. Adică apăs pe ea aproape de maxim și cumva trebuie să, nu știu, să apăs tare să... Dar pe total îmi place. Nu știu ce suspensie sau dacă are o suspensie adaptivă aici, dar mi se pare că deci sunt pe confort și cumva tot, nu știu, tot zdrângă. Oricum avem și niște jante pe 19 uriașe. Și mi se pare puțin mai strânsă față de all-road-ul meu, cel puțin mai micuță. Dar îmi place cum se conduce. De abia ce am, nu știu, am făcut vreo 6 km de la reprezentanță până acasă. Și chiar îmi place cum se ține pe șosea. Se conduce excelent. Acum o să luăm și niște curbe. Ce îmi place? Cockpitul. Cockpitul îmi place la nebunie. Chiar și navigația nu m-am jucat cu ea, dar cutia e fenomenală cum schimbă. Adevărul că a dat odată un kicks, a dat puțin o smucitură, am frânat, gen, nu știu, se mai întâmplă treaba asta, cred că și la ceilalți. Da, a plecat puțin de... Cumva am frânat la semafor, după care am reluat accelerația și în timpul ăla a făcut, da, un mic șoc, insesizabil. Deci trebuie să înțeleg cumva că la diesel așa este, la benzină n-am sesizat la acel seria 5. Dar îmi place că răspunde mult mai bine față de a mea, deoarece asta mi se pare și mult mai ușoară. E mult mai ușoară și are și mai mulți cai. Ia să o punem puțin în sport. Am pus-o în sport. Ok. Am o dată sport plus. Faza e că nu văd acele ceasuri. În fine, să lăsăm așa pentru moment. Avem aici o eroare, ceva gen, zice ceva de schimbul de ulei. Mașinuța are doar 2800 de kilometri, dar tind să cred că BMW face ceva sau e la fel cum sunt la ceilalți producători japonezi, coreeni, cum e la Hyundai sau la Toyota, gen un schimb de ulei pentru rodaj. Aici spune, de fapt, cred că are uleiul din fabrică, 2800 de km și cred că acum trebuie un alt schimb făcut doar pentru rodaj. Am vorbit cu ăsta de aici, mi-a spus că poate să o țină mașina cumva pentru mine. Da, îmi place cum se conduce, dar nu mi se pare, adică, o alternativă mai bună de all-road. Deja m-am urcat în ea, într-adevăr, se conduce binișor, nu binișor. Și kilometrajul urcă mult mai repede decât al meu all-road. Doar că ce am observat eu, mi se pare puțin, chiar și dacă o ții pe confort sau pe șuț, se pare puțin așa că stă mereu încordată mașinuța asta. Ce te face și pe tine să stai mereu încordat. Ok, spuneam ceva de volan, că nu se ține bine în mână, din contră. Acum pot da seama, deci este așa grosus, cel puțin la BMW așa este, dar cel puțin
un volan mai grosus, gen dacă vrei să faci niște manevre, dacă vrei să faci niște chestii, e perfect. Mamă, dar cum face cutia, deci îmi place. Nu știu, ai o senzație anume când schimbă. Nu știu, îți dă așa un șoc, e, nu știu, specific, gen ca și la o manuală când schimbi tu, știi, și îți dă șmecherie. Îmi place chiar și virtual cockpitul, cum spuneam mai devreme. Și da, se ține bine. Bine că acum sunt pe Sport, Sport Plus, dar cumva, cum spuneam, e închegat așa, e mașina e încordată rău de tot. Și nici nu pot să mă duc tare că e ăsta în fața mea. Dacă îi dăm o talpă acum. Așa, am mai observat un lucru, uite, imediat ajungi la 200 cu mașina asta. Ce am observat e că undeva pe la 150 parcă, cumva vibrează la frânare, chiar și acum. Simt așa, nu știu, ori sunt frânele, că încă, cum spuneam în video anterior și n-am apucat să zic, mașina a stat, a plouat, umezeală, frânele cumva sunt ruginite. Și până își fac ele cumva rotajul, să zic acum, până se fac la loc, la câteva frânări mai lungi sau după un anumit timp, posibil să fie de la frân sau posibil să fie cumva ovalizate, tind eu să o cred, dar posibil exagerez, nu știu. Da, nu știu, îmi place, nu știu, nu pot să fac multe chestii, nici viteza maximă nu o să pot să o ating, dar oricum, din ce am văzut pe review-uri, 260 viteza maximă, deci o lorodul meu prinde 243, asta 260, mai mult de atât nu merge. Același model de mașină, poate o benzinară. Wow, cum se aude evacuarea. Da, deci mașinuța e senzație. Îmi place cum se conduce. Cel puțin am, nu știu, 20 de kilometri de când țin volanul în mână la mașinuța asta și de când o conduc și mi se pare fenomenală. Curba asta aș fi luat-o, wow, și aș fi accelerat așa, dar nu pot pentru că... Ia să vedem aici. Wow, ce senzație îți dă când schimbă. Bum! Șmecherie. Deci da, chiar se conduce bine. Exact cum face și seria 5-ul ăla, când schimbă vitezele undeva mai sus, când o calci, are un... Unde te duci, băi, unchiule? Așa, stai de vorbă cu cearșaful ăla în cap acolo și intră pe banda mea de mers, că după aia trebuie să dau 1500 de euro. Și avem un consum de 7,2 litri la 100 de kilometri. Nu, a mers 29,1. 7,2 litri la 100 de kilometri, vă dați seama cât de economică poate fi mașina asta și încă i-am dat talpă. Deci i-am dat talpă, ați văzut. Și chiar și când am luat-o, n-am filmat deoarece eram cu... N-aveam GoPro, m-am dus să-l iau, l-aveam la încărcat. Cât de curând am de gând să-mi îmbunătățesc. Bine, calitatea video, mai mult de atât n-am ce să fac, 4K, eventual pe partea de microfon, o să-mi cumpăr un microfon, dar vreau să mai cumpăr ce vreo două GoPro-uri și o cameră profesională, un mirrorless sau un... nu știu, nu pot să-l pronunț bine, doamne, sunt atât de entuziasmat de mașina asta. Un mirrorless sau un DSLR, să vedem acum, de la Sony. Dar cred că un mirrorless, pentru că ăla e... Și cum schimbă? Deci schimbă, când schimbă așa ușor, lejer, fără să... Schimbă ca un estronic, deci nu simți nimic. Și simți, adică când o calci, simți că, bă, te bagă în scaun. Doar că la mine, cel puțin aici, vine și motor, nu știu, cel puțin motorul nu e chiar atât de... Adică nu-ți dă senzația că e un V6, e un motor în 6 cilindri în linie, cel puțin poate nu... N-am condus eu și nu pot să-mi dau seama, dar în schimb se aude foarte bine evacuarea. Evacuarea se aude bine, dar la mine, în schimb, când mă urc în V6-le meu, acolo simți motorul, simți, nu știu, oarecare un feeling de la... pe care ți-l dă motorul, simți oarecum. Aici, nu știu, parcă și conduci un 2 litri. Sau cel puțin poate exagerez eu, cum spuneam mai devreme, poate exagerez la multe chestii, nu știu. Eu vă spun părerea mea, vă transmit feelingul meu. E, aici e aici. Wow, dar e stabilă, deci chiar e stabilă.
Faza e că nu pot să fac curbe chiar așa aici. Nu pot să știi dacă vine unul de sus. Trebuie cumva să tai curba mai mult și n-ai cum. Dacă vine unul de sus, ori intri în el, ori îl iei pe unul cu bicicleta. Nu, dar se cunoaște că mașina asta n-are niciun fel de lac. Bine. Băi, deci se ține la fel ca all-road-ul meu. Atât de bine se ține. Doamne, e senzație. E senzație, vă spun. E senzație. Mi-e frică să dezactivez asistențele, deoarece... Nu vreau să... Wow! Să-i facem o mică prezentare la mașinuță. Bă, băi, deci acesta este acel... Seria 3, știu că așa se spune, 330 de X-Drive. Avem un motor 6 cilindri în linie de 260, care dezvoltă 265 de căluți, cuplat la o cutie automată ZF în 8 rapoarte. O cutie care schimbă fenomenal de bine, ceea ce la mine nu se întâmplă. Bănuiesc că aici alt cod cutie, există niște serii P40, P45 sau P50-55 care suportă un anumit cuplu. Țin să cred că aici o altă cutie, cea cred că care suportă undeva la 700 sau 750 Nm. Cumva e puțin superioară față de a mea, dar în teorie e aceeași, doar cuplu bănuiesc, pentru că trebuie să suporte mai mult cuplu, de aceea și avem mai mulți cai. Ok, deci 7,8 litri la 100 de kilometri, deci mașinuța asta consumă mult mai puțin decât a mea, dar să nu uităm, mașinuța asta, deci cum o simt eu am mers cu a mea, o cunosc foarte bine, știu toate chițibușurile, știu, asta este mult mai ușoară față de a mea. Camera o știți de la videoclipul care îl filmasem eu acum ceva vreme, acum câteva zile. Avem un ambient light. Deci nu este acela cum e pe seria 5 pe uși, doar puțin aici pleacă. Deci avem aici pomăneri, ceea ce e bine. Nu trebuie să fie chiar peste tot cu lumini, zorzoane, chestii neutile, ca să zic așa. Avem cumva... Nu, aici nu avem. Pleacă undeva de aici până în partea cealaltă și cumva se prelungește pe acel mâner. Nu înțeleg ce vrea să-mi arate. Cred că a recunoscut vreun gest, ceva. Da, nu știu. Nu știu, o să dureze să fac chestia asta. Ok. Deci asta este mașinuța. N-am vrut să o opresc deoarece, chiar dacă nu este a mea, sau posibil să fie a mea pe viitor, am tras puțin pe trânsa și nu vreau să o opresc instant, deoarece știu că nu-i face bine. Și aceasta este mașinuța. Cel puțin motorul mi se pare... Nu știu, acum nu vreau să exagerez. Cel puțin motorul mi se pare ca un 2 litri, cum sună, de afară. Când îl accelerez, cumva se schimbă treaba, dar dacă stai să o asculti așa de afară, cel puțin din partea asta sau chiar din față, se aude ca un 2 litri. În momentul când o calci, trece de 3000 de ture, atunci simți cumva un zgomot așa de putere, de nebunie. Avem o grilă activă, cum spuneam, dar momentan este închisă, nu înțeleg de ce, normal trebuie să stea puțin deschisă, oricum avem pe partea de jos cealaltă grilă care cumva intră aer pe acolo, pe radiatorul de climă, cred. Camera 360, ce-mi plac mult, farurile, deci avem aici niște faruri cu laser. Deci farurile cu laser, cum spuneam eu și la celălalt BMW, la seria 5, am zis că farul cu laser, în schimb nu, farurile cu laser au această... inserți aceste lumini albastre, ca să știi, așa e și la Audi, cred că cam peste tot ce vezi albastru, cel puțin știu că sunt faruri cu laser și îmi place, deci îmi place la nebunie. Deci faruri cu laser, întotdeauna seara o să le vezi o lumină foarte puternică, o să zici, bă, ăla are niște faruri super șmechere. Și îmi place și, nu știu, îmi place din față cum arată, e agresivă această mașină, să dacă întâm de aici. Deci pare foarte agresivă. Ce e bine că acum avem o lumină foarte bună. Dimineața când am filmat cu Q4, eram prea la umbră. Telefonul GoPro nu prea prinde bine când e lumina mai scăzută, dar cred că am făcut treaba bună și acolo. Nu știu cum să vă zic, dar îmi place mașinuța asta. Deci chiar îmi place. Frânele, cred că s-au făcut acum. Mai văd că din ce văd eu au aici se vorbează niște șanțuri cumva. Dar în fine,
Deci avem niște jante de la Michelin Pilot Sport 4S Performance. De cât sunt jantele acestea, să vedem, să nu greșesc. De 225-40 R19. Ce-mi place, cei de la BMW întotdeauna am văzut că au pus ventilele astea din aluminiu, sunt din metal, ceea ce e foarte bine. Dar și jantele acelea aftermarket care le-am cumpărat pentru vechiul B9 au venit cu... bine, puteai să selectezi, aveau ventile de cauciuc sau ventile de aluminiu. Cel puțin la Audi, pe jantele de 19 care au venit standard, originale din fabrică, tot ventil de aluminiu, dar la BMW văd că au calitate, adică e ceva premium și lucrul ăsta îmi place. Chiar și jantele îmi plac, dar se putea și mai bine, cel puțin poți să-ți cumpere altceva după. Dar îmi place și culoarea, îmi plac aceste trimuri negre, piano black, exact ca la mine. Chiar și aici pe plafon avem aceste șine negre. Oglinzile mi se par puțin ciudățele, cel puțin eu am o altă aerodinamică, altfel de, da, o să mă învăț dacă e să mi le iau. Deci pachet M, să nu uităm, frâne M, avem un pachet M, chiar și la interior. Băi, și da, mașinuța chiar îmi place, îmi place pe total, îmi place. Pe spate mai trebuie să se facă frâne, de aceea cred că trepidează puțin la frânare. Și miroase puțin a încins, miroase puțin a, nu știu dacă și-ar face regenerare, dar are un miros de acela de... Și la mine la fel miroase, când își face regenerarea, ceva de genul miroase. Acum nu știu, orică n-a mai fost pornită de mult timp și de aceea miroase cumva, nu știu, un miros de funingine, de aceea, nu știu, e un miros ciudat chiar când mașinuța își face regenerare. Dar în fine, posibil să nu fie cazul și să mi se pară mie. Ok, să o oprim. Sau cel puțin să o accelerăm puțin. Ce mi se pare dubios e că cei de la grupul VAC nu pot să accelereze cel puțin peste 2500, la 2500 de ture se plafonează. În schimb la BMW ajunge la 4000 de ture, îți dai seama să faci un launch cu asta. Deci mașinuța are doar 2734 de kilometri, deci este aproape nouă și avem un consum de 76 cu cât casa pe loc și cu clima pornită. Ok. Oprim. Și ce-mi plac animațiile astea de la BMW, gen când deschizi ușa, cum ți apare mașina în bord, când revin mașină, animația aceea, chiar și pe navigația mașinii. Sunt multe animații care normal la Audi nu le vezi. Bine, eu mă gândeam acum, zic, bă, la BMW o merge prea bine sistemul ăsta iDrive, deoarece nu prea are multe animații, nu prea le, gen cum e pe Android sau cum e pe iOS. Ați văzut, pe iOS e simplu, cel puțin. La Android, la Samsung, la ce naiba, o grămadă de chestii, o grămadă de animații și toată mai dă kicks, adică toată se mai blochează sistemul. Dar acum nu știu, văd că și cei de la BMW și se mișcă foarte bine acest sistem iDrive, adică nu știu, e imediat responsive, îmi place la nebunie și cum se conduce. Deci după ce am luat câteva curbe pe aici, cel puțin pe GoPro nu o să se vadă lucrul ăsta, adică dacă eu îl țin în cap și asta nu o să se vadă, deoarece cumva trebuie puse alte camere pe afară, cu ventuze sau cineva să filmeze, să las din anumite unghiuri prin curbele astea, dar nu pot să fac lucrul ăsta, deoarece nu, dacă sunt singur nu pot lăsa sculele undeva pe aici și trece, nu știu, totuși suntem în Germania, dar tind să cred că cineva dacă ar vedea o cameră sau ceva o ia, adică oricine ar face lucrul ăsta. Cel puțin tind să cred așa și nu vreau să rămân fără ele. Ok, nu știu, mi se pare că vizibilitatea e bună, ce nu-mi place e vizibilitatea pe partea asta. Nu știu, mi se pare cumva aici bine, pe cameră nu o să se vadă chiar atât de bine, dar cel puțin simt diferența pe partea asta, stâlpul e cumva dat mai așa față de Audi al meu, dat mai așa și cumva vizibilitatea, nu știu, e puțin ciudată. Posibil, doar mi se pare, posibil, nu știu. Ok, ne mai uităm o dată și la motor, că mai mult de atâta, deja prezentarea am făcut-o în clipul anterior. Dar am vrut să vă mai spun mici chestii ce și cum. Deci, ăsta este motorul. Nu știu dacă pot să scot chestia asta, dar frigide, nu pot să o atingi. Deci, ăsta este motorul în 6 cilindri și este mai simpluț. Deci, motorul ăsta este mult mai simplu față de un V6. Și uitați cât loc aici, în compartimentul motor, poți să vezi o grămadă de chestii, adică e o grămadă de spațiu, poți să lucrezi liniștit. Aici este antigelul,
100 la mie, știu că așa este la BMW întotdeauna, negru. Și antigelul cred că e albastru, dacă nu mă înșel. Filtru de aer. Și cred că avem cumva și... Da, oricum motorul este nou, deci nu avem ce să... Scrie aici Twin Power Turbo. Cei care știți, uitați, și aici au schimbat, vedeți? Deci nu mai scrie. Cum spunea și la Audi al 4 al meu, au schimbat cumva bușonul, nu mai scrie BMW recomandă Castrol sau Audi recomandă Castrol. Deci sunt schimbate. Acum uleiul îl poți alege tu, dar cu norma pe care ți-o recomandă producătorul. Poți să bași Shell, poți să bași Castrol, poți să bași Ravenol, poți să bași ce vrei tu. Cei care știți, vreau să-mi lăsați un comentariu despre acest turbină. Ce turbină este? Twin Scroll sau avem un biturbo sau avem turbo plus compresor electric? Nu știu, vreau cumva să mă lămuriți despre această turbină. Și da, chiar îmi place mașința, îmi place look-ul, îmi place și cum se conduce. Deci după ce am luat câteva curbe mai agresive așa, și doar prima când am ieșit de pe autostradă, mi se părea, băi, zic, cred că nu n-a intrat sistemul X-Drive, nu știu. După care am mai tras o dată în dreapta de volan și am simțit că mașina e stabilă. Și aici, în curbele astea, nebunie. Și dacă ne uităm bine aici, cumva triplele astea sunt fumurii. Frumos scris 330 de X-Drive. Eu dacă ar fi să am mașinuța asta, aș lăsa doar X-Drive-ul acolo. Sau cel puțin nimic. Nu, cred că aș lăsa doar X-Drive-ul. 330 de, în niciun caz. Cum am eu 4 pe partea dreaptă, aș lăsa X-Drive-ul pe partea stângă. Ok, cum spuneam... AdBlue la îndemână aici, deci totul este în regulă, nu trebuie să umbli în față, nu trebuie să umbli prin portbagaj cum sunt la alte mărci, cred că asta era înainte. Ok, mașinuța în spate, nu știu dacă v-am arătat data trecută cum se stă în spate în mașinuța asta. Dar se stă foarte bine. Avem aici panoul de climatizare. Văd că este puțin, să zic, nu știu, îmbunătățit. Avem și o funcție pentru auto. Avem să schimbăm. Deci avem câteva funcții aici pe care pasagerii din spate le pot utiliza doar pentru ei. O priză de 12V, 2 USB-C aici pentru încărcare. Avem frumos buzunarele. Ce mai avem? Avem aici o portieră. Dar cred că am arătat lucrul ăsta. Cu două cup holdere. Și dacă vrei poți să ajungi și în portbagaj. Ok, haideți să vedem și spațiul până la urmă. Deci, mamă, deja am transpirat ca naiba. Am fugit de azi dimineață, ia Q4, ia BMW. Deci, stau normal și uitați cât spațiu am aici. Deci, chiar mult mai mult față de Q4 e-tron. Uitați cât de mult spațiu. Cel puțin, data trecută nu știu dacă am făcut lucrul ăsta, dar cel puțin acum simt. Deci, o grămadă de spațiu aici. Și cu cât, dacă te uiți la mașină, vine cumva așa. Pe partea de portbagaj, în spate, cumva se ternă undeva în jos, așa. În schimb, este foarte mult spațiu. Deci am foarte mult spațiu și... Deci uitați la picioare. Genunchii. Deci am așa de o palmă. Și stau, pot să stau să mă las și mai jos, dacă vreau pot să stau și așa. Deci loc este de stai tolănit, într-adevăr. Tunelul ăsta median aici, care într-adevăr avem cartanul, asta n-ai ce să faci, deci nu ai cum să lași cartanul pe, să atârne pe asfalt. Cumva trebuie ascuns, vine și evacuarea pe acolo. Pot sta trei persoane, cineva mai micuț aici sau dacă nu se merge pe distanțe lungi, cred că poate sta lejer. Deci, cred că e în regulă. Ce mai avem? Avem și în spate ambient light, doar aici puțin. O prelungire mică pe acest mâner. Avem sistem de insonorizare de la Harman Kardon. Spațiu de depozitare, s-ai gândit bine pentru o băutură sau aici eventual pentru altceva. Deci, nu știu, chiar îmi plac. Uitați mânerile astea de aluminiu, calitate. Aici, aluminiu, calitate, deci nu o să vezi, la, cel puțin la mine, la Audi, mașina care a costat 86.000 de euro și chestiile astea de plastic. Și cel puțin e închegată bine, cel puțin acum e nouă, nu știu ce să zic. Și cumva sună plin, nu știu, pe filmare nu o să sune niciodată bine, o să sune cumva ca naiba, cel puțin dacă n-ai un microfon bun, o să sune ca naiba. Da, îmi place cum... Ce observ aici o chestie, nu știu de la ce este, văd că e puțin, s-a frecat ceva aici pe partea asta și mașinuța e nouă, acum depinde. Dar doar aici observ un mic defect. Chestiile astea trebuie spuse pentru că o să scadă cât de cât din preț, sau cel puțin trebuie spuse la început dacă e mașina leasing, ca după când o duci înapoi să nu ai probleme, că eu o să vadă tot și o să zic, a, păi da, că o fi, că o păți. Am uitat hublou-ul acela deschis.
Vedeți, asta e chestia, dacă uiți de el, trebuie cumva să te dai jos să-l... Trebuie să te dai jos să-l închizi. Nu știu dacă vine vreo... Mamă, deși ca lumea, chestia cu BMW-ul, din ce am observat eu, Audi te controlează el, gen, sistemul quattro te controlează el, te stabilizează el. Bine, acolo depinde cât puțin depinde de tine. E, în schimb, aici la BMW, tu trebuie să controlezi mașina. Da, are și el asistențe, are, adică sistemul X-Drive totul își face treaba, adică să nu credeți că nu o să-și facă treaba acest sistem X-Drive. Dar să nu uităm că la Audi, deci eu vreau doar să vă zic părerea mea, acum că mulți o să zice, da, păi da, că o fi copății, asta e altă treabă, e normal, fiecare e liber la gândire să-și exprime opinia public, chiar și la mine în comentarii. Deci, ce am observat eu e că BMW-ul trebuie cumva să-l controlezi tu. Nu trebuie să mă vină nimeni. Și cum spuneam, deci la BMW cumva tu trebuie să controlezi mașina. Bine, mașinuța acum e nouă și nu cred că sunt probleme gen cu, să zici, băi, sunt probleme pe partea de, cel puțin de mecanică acum. Da, și curbele se iau foarte bine. Cutia, deci cutia asta vreau să zic, deci cutia e cumva făcută pentru motorul ăsta sau motorul e făcut pentru cutia asta, deci nu știu, deci se împacă foarte bine, nu că foarte bine, 100%. Deși curba asta, deci e fenomenală. Nu știu, nu vreau să mă joc mai mult cu mașinuța, deoarece dacă aveam o parcare undeva, cred că făceam niște drifturi, să zic. Dar acum, momentan, nu-mi permit lucrul ăsta, nu vreau să o fac, deoarece chestia asta mă costă foarte mulți bani. Deci eu dacă lovesc cumva mașina, chiar și o chestie mică, dacă am șters-o, eu trebuie să dau cumva 1500 de euro mă costă treaba asta. Nu știu, cumva acolo nu m-a lăsat, nu știu, ca și sistemul 4, n-a vrut să patinez, nu știu de ce. Ori n-am știut eu să plec, dar da, mașinuța asta se cunoaște, puțin, mult mai ușoară față de a mea. Plecarea e puțin, nu știu, e mult mai agresivă. Nu știu, cumva la mine după, nu știu, la 4000 de ture e ca și cum s-ar plafona, cu cât că și eu am tot 5000 de ture, dar văd că linia roșie aici începe de la 5000, dar cumva e întreruptă, cred că se începe la 5000 și jumate, să zic, cred că pe atinge zona roșie, dar doar în prima și a doua, cred. Și da, nu știu. Adică nu simți o pierdere de putere, adică se duce până la capăt, dar nu simți. La mine cel puțin se plafonează și după aia și după aia ca și cum îți dă de înțeles că nu mai poate și trebuie să schimbe. Cel puțin la mine, ca să pleci să faci ca lumea, nu știu, de la 2000 până la 3000, 3000 și jumătate e stas. Dar mașinuța asta îmi place cum face. Văd că nici are puțin tangaj, ruliu, ca să zic așa. E clar, și la mine face la fel. Ce nu mi se pare, nu știu, suspensia asta adaptivă, nu văd că lucrează prea mult. Acum nu știu, din cauza anvelopelor, dar cumva trebuia să morseze puțin mai bine. Acum posibil, nu știu, să nu fie, poate, dar nu cred, pentru că acolo arată și suspensia că își modifică cumva confortul. Deci BMW-ul văd ca pe un iOS. Adică cel puțin calitate pe partea de motorizare, de cutie, că și iOS-ul, adică iPhone-ul este, pot să zic, calitate totuși, costă întotdeauna mai mult. Bine, asta nu înseamnă că e mai bun, dar totuși e calitate, adică atingi telefonul, pui mâna pe el, îți dai seama, băi, calitate, e greu, e nu știu, are nu știu ce material, are nu știu, în fine, e... În schimb, la Audi e ca la Samsung, ca la Android, cum spuneam, mereu îmbunătățit, mereu schimbă ceva, facelift la fiecare 6 luni, dar calitatea lasă de dorit, ca așa e și la Android, de multe ori, poate la mulți nu s-a întâmplat, mulți o să spuneți, a, păi ce, că la mine n-a făcut niciodată, dar de multe ori dă un click de la, ba se blochează, ba se blochează aplicația, ba trebuie să ieși afară, ba nu știu ce din aplicația aferentă și cumva ăla e Audi, ăla e grupul VAG, să zic așa. Și-a încălcat-o la maxim. Îmi place senzația aia care ți-o dă când schimbă, deci cutia se face așa, nu știu, dar de-ar fi făcută și la mine așa, nu știu, e senzație, e bine optimizată pe mașina asta și ca pe oricare alt BMW, așa face și seria 5-ul ăla, făcut că e benzină. Să văd acele, da,
până acum mi-apar aceste. Aici ți apare temperatura uleiului 100 de grade, avem kWh 200. Uite, normal acolo arată 640, deci avem cred că un 550 Newton. Se poate atingem o viteză record acum. Dar nu cred. Mamă, deci te unge pe suflet cum schimbă cutia asta. Ce vorbești, mă, imediat ajunge la 100. Puțin zgomotoasă pe la oglinzi, de aceea spuneam, aerodinamica oglinzilor e puțin cam slabă. Deci mașina se conduce la fel de bine sau chiar mult mai bine decât al meu Allroad. Și la stabilitate e acolo. Am luat curbele alea exact cum am luat cu Allroad-ul meu. Se ține bine, se ține chiar foarte bine. E puțin mai sprint în asta deoarece are mai mulți căluți, nu foarte mulți. Fua, cum face cutia, cum îți dă senzația aia când schimbă. Aici dacă intrăm în parapetul ăsta. Hai că am luat curba asta acum. Ce vorbești, mă, cum schimbă cutia asta, te unge pe suflet, ferească Dumnezeu. E senzație. Bă, băieți, cam asta a fost cu acest BMW, m-am lungit cam foarte mult, ca de obicei, nu știu. Îmi place să vorbesc mult despre mașină, să spun eventuale chestii. Normal, 100 la mie am uitat și alte detalii, dar cam în mare parte astea sunt. Da, mașinuța îmi place, momentan nu pot să o iau ca aș fi luat-o direct, dar o să fac în felul următor, o să aștept. Dacă o mai are când mă întorc din concediu și mi rezolv treaba cu actele, o cumpăr fără să mai stau pe gânduri. Eventual dacă nu o să aducă sau eventual o să caut direct la BMW și o să le spun, posibil să-mi iau cu mai multe opțiuni, zic eu. Dar cred că și așa cum se află asta. Deci aș fi vrut să iau pe asta deoarece asta are puțin kilometri. Deci mașinuța asta are foarte puțin kilometri, 2700 sau 2800 de kilometri are. Deci mașinuța asta are foarte puțin kilometri și se merită să o cumpere acum. De aceea tot mi-apare aici gesturi, deci o fac și... Da, în fine, cam asta a fost per total. Vă mulțumesc și ne vedem în următoarele episoade.